Aici, în blocul ăsta, am copilărit, am crescut. Pe aici m-am jucat pe dig, prin Centru Nou, pe platou. Amintiri, cum se spune, amintirile mă răscolesc. E emoționant să vii din nou acasă, dar mai emoționant este să vii acasă în folosul oamenilor, pentru oameni. Da, într-adevăr, am fost desemnat candidat la Camera Deputaților din partea Partidului Social Democrat și iată-mă aici. Aici am crescut, am terminat clasa 9 și a 10 la Liceul Eminescu, după care am plecat treapta a doua, cum era pe vremea aceea, la Livada, la Liceul Agroindustrial, după care am intrat la facultatea la Iași, la Facultatea de Zootehnie. Am terminat facultatea, după aia am plecat la București și am făcut un fel de navetă între București, Iași, Satul Mare. Fiind părinții aici, am venit foarte, foarte des în vizită. Dar sufletul mi-a rămas aici, în Satul Mare. Adică n-am crezut niciodată că este atât de puternic sentimentul ăsta, cum îi spun unii, glasul pământului, sau te cheamă origine înapoi. Așa este, n-am crezut, sincer. Am crezut că voi fi un pic mai detașat. Nu este așa. Iar când mi s-a propus această candidatură, am zis, da, e momentul să mă întorc, să fac ceva pentru județ, pentru oameni, să dau înapoi acestui județ ceea ce mi-a dat el mie. Formarea mea profesională ca om și e foarte emoționant acum, sincer vă spun, parcă am toată copilăria în minte acum. Îmi văd colegii, părinții, liceul, adică este interesant sentimentul și sper și îmi voi da toată silința să fac ceva pentru acest județ și pentru acești oameni. Pentru că am venit și am văzut foarte multă lume tristă. De realizări, de ce s-a întâmplat, cum a evoluat județul, nu vreau să vorbesc acum, voi vorbi probabil în campanie. Vă rog mult de tot să aveți încredere în mine, să mă votați pe 6 decembrie pentru Camera Deputaților, să votați candidații Partidului Social Democrat la Camera Deputaților, pentru că doar împreună putem reuși, doar împreună putem face acest județ sănătos, puternic și vă promit că voi fi o voce puternică în Parlamentul României. Vă mulțumesc!